Bună și bine la un nou videoclip. Eu sunt Horatiu și aici cu Mario But. Bună să vă la el. Și astăzi să mergem în casa aia unde am văzut un liliac. Și face și el vlog, m-am pus o pauză și începe de aici. Și vedem sănânță. Eu mulțumesc pentru 400 de vizionari și 17 abonați, că ieri am avut, adică seara am avut 18 și am 17. Te mulțumesc la că s-a abonat și s-a abonat. Am colat. Hai. Nu ai găsit? Uitați. Ăla face și el un vlog și eu. Și da. O să intrăm în casă băntuită. Că nu să zicem băntuită, dar și înainte și intrăm. Hai să băgăm niște strugurei de niște bombă. Uitați. Lăsați un comentariu care vreați să îl salut așa prin... Uitați? Da, și tot bombă. Și vă rog frumos să abonați și la Mario But, să facă și el 15 măcar 20 de abonați. Am avut 12, dar acum am 11. Dați un like. Și uitați, asta este casa. Și doar noi doi suntem. Da? Dați. Bun. Dar nu ți urât. Dați. Bă, dar gecile ăștia sunt ca noi. Ai făcut tu? Dă-mi picior. Ai scăpat? Dar nu, uitați-vă, deci, uitați. Uitați aici o carte. Prize de curent. Mario! Mario! Bă, Mario! Bun. Aici, gata, l-am găsit-o. Uitați-o. Asta a fost pola stăpânului, Doamne iartă-l că a murit. Scuzați-mă că sunt puțin răcit. Și are un scris pe spate, dar nu-l înțeleg. U-O... hai bă și vezi, nu înțelegi tu. Hai vezi, nu înțelegi tu. Ce? U-O... Bă! Uitați! Uitați, doi vlogger de succes. Da, vezi, nu înțelegi tu scrisul ăsta. Lăsați-mi în comentarii ce scrie. Băi, ești prost, din ce am găsit? Care? Carnet de membru. Uniunea Națională a... lasă că nu înțeleg. Uitați-vă la Mario But, că și el a găsit. La Mario But și el a găsit fotografii. Asta e aflată, bă. Asta e aflată, hai. Uitați. Și... uitați furculițe. Hai și mai vedem și pe aici și arătă la... Bă, liliac, bă! Bă, liliac! Bă, liliac, bă! Serios? Eu n-am văzut. Tu s-a agățat de bote. Dar poate mai mere pentru abonat să... Nei. Bă, dar n-ai văzut liliacul. Eu l-am văzut. Uitați aici. De-astea de bronz. Uitați. Prin aceea de acolo, uitați. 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 De-astea de energizant glonț cu leu. Uitați, bă. Bă, ești nebun. E un pic. O cruce. Cu, cred că e Domnul Iisus Hristos. Uitați aici că e o poză. Uite aici. Și nu uitați, dacă vă place videoclipurile mele, dați pe TikTok, am un canal de TikTok, Horatiu și să acolo așa cu o mască și
fotografie al negru. Da, aici, bă! Că mă lasă singur. Și dați acolo la TikTok, Horațiu. Și am dat 100 chișoare de aprecieri. Și uitați cum asta a fost casă în toată firea. Și da, s-a demolat, uitați. Și într-o noapte s-a demolat singur. Bine, A picat. a căzut. Adică nu te faci, și ți-a dărâmat. Și o picat ale pe vaci? Nu, și ai curaj și pui la papir. Dați? Pentru abonații noștri. Au, corentează. Hai, bă, pentru abonații tăi. Corentează un pic. Ahu. Curentează. Bă, nu mai mă curentează. Dați. Dați. Pentru abonații. Băi, au, bă. Uitați, aici era un loc foarte frumos, era prune, vișine, acolo în spate la casa Cu COVID-ul cireș. ăsta nu mai s-a făcut nici prune, nimic. Dacă v-a plăcut videoclipul de azi, Dați un like, să vă abonați dacă v-a plăcut videoclipul de azi, să vă abonați. Și la Mario But să facă și 15-16 abonați. Și dați un like și să vă abonați dacă vă place videoclipurile mele. Pa!